Direct retub scrie pe noi. Poate nici n-ajungem până acolo. Da, stai după proști. Stai că nu știu pe unde am sărit. Pe aici am sărit. Wow, eu 20 FPS-uri am fără să filmez dacă am scos de mult. Aș mai mergem o dată. Haide! Ce că de mic casa. Mă, sau de ce vorbim? Uh. Hai să sărim. Vino mă, ca să mai sărim. Hai mă, eu acum mă pregătesc să sar. Eu sar. Am sărit! Bumba! Ram, pa, pa, pa. Pa, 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 pa. De când mă duc acolo, să normal. Știu, și asigurarea tot eu plătesc. Stai că plătesc. Ce? Hai bine, o să sărim complet. Îți dau cheii de la premier? Hai, ia sta, Lionul. Hai că am plătit. A, nu-i bai. Vezi că eu iară sar. Dacă nu mă las până nu sar peste. Bomba! Așa, la bordura. Ăsta e sărim amândoi atunci. Da, că... Stai mai bunule. Stai acolo, stai acolo și filmează. Stai acolo și filmează. Stai și filmează. Bum, bum. A sărit nici n-am ajuns. Dar uite, la pizza și iar asigurare. Sărim coata. Perfect 10 minute. Academy. Tu ocolești mai pe aici ca să te duci acolo? Păi nu vrea să sar peste. Vino să are ceva, vino să are ceva. Oprește, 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 oprește. Vino cu mine. Vino cu mine. Nu asta, mă.
Nu mai boschetar, nu. Cu pe josul. Așa. Aici la Rusia, mafia, Italia, mafia. La Italia. Uite, pe frăște ăștia vor bătaie, ei, codrele. A sărit aici ceva, dar nu știu ce a sărit. Vino cu amă. Vino cu a... Vino cu a... Nu, până aici, pe sediul ăsta, la Rusia, mafia, până la HQ-ul ăsta. Unde ești? A, unde au urcat bucătarul. Uite, mergem la vapor? Ha, eu am intrat pe aici. Hop. Da? Au! Da. Bă, ăsta oricum e elicopter de la Rusia, mafia. Ăsta, italian. Nu știu, Rusia. Nu știu, faci. Unde ești? Pe Ciliad, mă? Bunarule. Sus. Zi mersi că n-am picat pe lângă. Mergem, facem o poză pe Ciliade, punem pe grup. Am și eu cum mor, idiotule, că am rămas pe aici. Se vede că ești un adevărat boschetar. Pentru că am rămas pe aici. Lasă că am murit aproape. Ce video mi-l fezi? Mi-l față bine. Ce? E un bat pe. Sai că orică pasă altă. Hap. Să... Dă-mă cop? Bine. Deci mie. Să merg. De- și dă și gât. Arăt eu cum se merge cu un adevărat motor. Idiot. N-am picat jumătate de creier n-a m-a scos. Dar și că n-a bubui că sunt eu pe el și eu sunt, deci, e o teorie acolo, deci cum ar veni.